Slăviți să fie Domnul Iisus! Astăzi ne găsim în adunarea lui Dumnezeu, ne găsim sub binecuvântarea lui Dumnezeu și sub îndemnul lui Dumnezeu. Fratele Sorin ne-a adus aminte fiecare dintre noi, prin cuvântul lui Dumnezeu, ceea ce trebuie să fim noi și cum trebuie să umblăm noi pe calea Domnului să moștenim împărăția lui Dumnezeu. Cine vrea să vină după mine să se lepede de sine, să-și dea crucea, să mă urmeze, spune în capitolul 8, cu versetul 35. Fraților, e cel mai greu examen a unui om credincios. Cel mai greu examen de trecut. Când ai trecut acest examen, drumul tău este către împărăția lui Dumnezeu. Când într-o facultate ai trecut facultatea și ai luat bacul, deja poți să te duci la facultate în ziua de astăzi. Dacă nu l-ai luat, nu poți să te duci. Când ai făcut o facultate și ai terminat-o, ai o perspectivă spre viitor, poți să lucrezi în meseria, în ceea ce ți-a dorit Dumnezeu și ai învățat. Când ai trecut pe la Golgota, eu am trecut pe la Golgota. Am început de jos, de unde Domnul Iisus a luat crucea, și am urcat și eu, dar eu n-am urcat așa cum a urcat Domnul Iisus. Am urcat fără cruce la Golgota. Fraților, când am atins piatra Golgotei, când am atins stânca Golgotei, parcă ceva din mine a ieșit, ceva, răutatea. Am uitat de tot ceea ce este pământesc, de tot ceea ce este lumesc, de tot ceea ce este în lumea aceasta. Am simțit o stare de nu vă pot să vă descriu în cuvinte. Nu pot. Și nu se poate. Nu se poate. Am stat și m-am gândit aici, Doamne, Tu ai suferit. Aici Ți-ai dat viața pentru mine. Aici ai plătit prețul cel mai scump pentru veșnicia mea. Aici pe Golgota și în locul acesta și prin sângele care a curs aici, Tu m-ai vindecat și m-ai eliberat de sub moarte, de sub întuneric, de sub stăpânirea vrăjmașului. Cine vrea să vină după mine? Fraților, lumea asta ne înconjoară și ne dăruiește atâtea lucruri fiecare dintre noi. Numai de Domnul și de Hristos să nu ne apropiem așa cum se cuvine. Și-ar vrea, fraților, că să putem să înțelegem cuvântul lui Dumnezeu. Am să vă dau două exemple din cuvântul lui Dumnezeu despre doi oameni, despre un învățător de lege, despre un fariseu și despre o femeie păcătoasă, o femeie desfrânată. Și Luca ne aduce aminte fiecare dintre noi și ne arată cuvântul lui Dumnezeu despre Simon leprosul. De ce îi se spune Simon leprosul? Pentru că avea o lepră. Și Domnul Iisus l-a vindecat și pentru că l-a vindecat Domnul Iisus pe Simon, Simon a hotărât să-l invite pe Domnul Iisus la masa lui. Și Domnul Iisus a acceptat această invitație și s-a dus la casa lui Simon leprosul la masa lui. Și Domnul Iisus s-a dus în acea casă ca să stea la masă. Așa cum era învinuit că învățătorul vostru stă cu curvele și cu vameșul și cu păcătoșii la masă. Domnul Iisus se duce. Simon îi dăruiește și el din ceea ce avea el aici pământește. Îl vindecă pe Simon de lepră, dar nu poate să-l vindece de o lepră mândrie. Și aș vrea să vă arăt această lepră care o avea Simon lepros. Dacă citim cuvântul lui Dumnezeu în continuare vom vedea cum se credea Simon? Ceea ce era Simon lepros era un învățător de lege, era un cunoscător a cuvântului lui Dumnezeu, am putea spune. Era unul care învăța pe alții. Vine la Domnul Iisus în casa lui Simon leprosul o femeie păcătoasă care nu era invitată. Fraților, când nu ești invitat la masa cuiva, nu poți să te duci. Când nu te invită cineva la masa lui și în casa lui, nu prea poți să mergi. Mai ales că era o femeie ușuratică, o femeie care era blamată de toată cetatea, era o femeie cunoscută despre starea ei lăuntrică și despre ceea ce făcea ei în viața ei,
de zi cu zi. Și totuși această femeie se duce în casa lui Simon leprosul. Se duce în fața Domnului Iisus. Se duce, așa cum ne arată cuvântul lui Dumnezeu, cu ceva. Se duce cu ceva. Se duce cu mir de nard, scump, de mare preț. Și-a pregătit și ea ceva să-i ducă Domnului Iisus. Dar înainte de a-i da acest mir de nard, această femeie face un lucru și niște lucruri interesante care și noi trebuie să le facem. Să știți că pe Domnul Iisus nu l-a mulțumit mâncarea lui Simon. Nu l-a mulțumit. Și am să arăt ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Această femeie se duce și îngenunchează înaintea Domnului Iisus și plânge. De ce plânge această femeie? Starea de întâlnire cu Domnul Iisus a adus-o într-această stare de pocăință, de căință adâncă, să splângă starea ei, să vadă starea ei lăuntrică, să primească binecuvântare și iertare din partea lui Dumnezeu. Ce mai face această femeie? Zice că cu părul capului ei ștergea picioarele. Și ce mai făcea încă un lucru? Îi săruta picioarele. Și după ce a făcut aceste trei lucruri, această femeie duce și acest mir de nard, de mult preț și unge picioarele. Și spune lui Simon, dar Simon în starea omului nevindecat, total, zice, învățătorule, dacă tu ai ști cine este această femeie, gândea în sinea lui, fraților, putem să venim aici să predicăm cuvântul lui Dumnezeu, putem să venim aici să cântăm cântările lui Dumnezeu, cântările Sionului, putem să venim aici să ne bucurăm, putem să venim aici să ne întâlnim cu Domnul Iisus și Domnul Iisus să stea la masa noastră și să avem dud de mândrie și de judecată în inima noastră, să fim ca Simon lepros, să judecăm pe cei de lângă noi. Și îi spune Domnul Iisus, Simone, tu n-ai făcut ce a făcut această femeie. Tu nu ai făcut lucrurile care le-a făcut ea. Tu n-ai putut să faci, că n-ai înțeles. Și nu mai înțeles. Și nu știi ce pot eu să fac și ceea ce sunt eu. Această femeie spune, cu lacrimile ei mi-a spălat picioarele, cu părul ei mi le-a șters și mi le-a sărutat. Și eu am venit în casa ta și tu n-ai făcut lucrurile acestea care trebuia să le faci. Zice, la sfârșit, zice, trebuia să mungi picioarele cu un de lemn și nu mi le-ai uns. Dar această femeie a făcut niște lucruri nemaipomenite. Un lucru care tu nu l-ai făcut, tu învățătorul lui Israel, tu cunoscător a cuvântului lui Dumnezeu. Eu pe tine te-am vindecat și te-am tămăduit și m-ai invitat aici în casa ta. Și am venit la masa ta și tu n-ai înțeles și nu m-ai înțeles. Fraților, de multe ori așa suntem și noi. Venim în adunarea lui Dumnezeu, venim în casa lui Dumnezeu, venim și stăm cu Domnul Iisus și ne înfruntăm din toate bunătățile Lui și nu-L înțelegem pe Domnul Iisus. Nu înțelegem esența, nu înțelegem jertfa, nu înțelegem că Domnul Iisus ne cheamă pe fiecare dintre noi. Fraților, aici să vedem iubirea de sine și slava care o avea Simon și vedem lepădarea de sine a femeii păcătoase, prăbușirea. Omul când se prăbușește înaintea Domnului s-a zmerit, s-a lepădat de sinele lui. Fraților, mulți oameni în lumea aceasta umblă și plătesc cu bani ca să câștige stima de sine și iubirea de sine și mândria și slava de șartă. Dar să știți, fraților, că și în adunarea lui Dumnezeu și în biserica lui Dumnezeu sunt oameni care plătesc bani ca să fie lăudați de alții. Fac lucruri impresionante ca să fie văzuți de alții și lăudați de alții. Ca să aibă o onoare și o stimă de sine și o slavă, să fie un om important. Fraților, cuvântul lui Dumnezeu și Evanghelia de astăzi, așa cum a vorbit și fratele Sorin, Domnul Iisus spune, am venit în lumea aceasta, nu să
mi se slujească, să slujesc tuturor. Și aș vrea să vă dau un exemplu tot din cuvântul lui Dumnezeu despre Iacob și Ioan, fiul Zebedeu, care cereau întâietate, cereau unul să stea de-a stânga și de-a dreapta în împărăția lui Dumnezeu. Ucenicii Domnului cereau acest lucru. S-a ridicat în inima lor și în starea lor această stare de a vedea împărăția lui Dumnezeu, de a sta ei. Nu s-o mai uita la ceilalți 10. Voi puteți să plecați oriunde, e important să fim noi. Noi doi să fim acolo, apoi voi unde veți merge nu ne interesează pe noi. Fraților, de multe ori așa se întâmplă și pe acest pământ. Fiecare își caută starea lui pentru sine însuși, să o dobândească. Ce să dobândești? Praful și cenușa, pământul acesta? Ce să dobândim, fraților? Cu ce mergem noi de aici de pe pământ? Ce dinaintea noastră, cu ce s-au dus? Am tatăl meu bolnav, are pământ și cât era sănătos, spunea către mama, pământul este al meu, totul este al meu, nu dau nimănui. A venit boala, a venit neputința peste el, în spital de vreo 2-3 săptămâni. Ce mai faci cu pământul? Ce mai faci cu banii de la bancă? Ce mai faci cu lucrurile acestea? Vedeți, fraților, dacă noi nu vrem să ne zmerim, să ne lepădăm de cele care sunt acei pe pământ, când vine boala, când vine suferința, cum spunea și fratele Sorin, te dezbracă de omul cel vechi, de tot agoniseala ta, de tot ceea ce ieși după, tot ceea ce tinzi pe acest pământ. Nu-ți mai trebuie de nimic ceea ce este pe acest pământ. Cei care sunt bolnavi de boli grave și grele ar da mulți bani pentru vindecare. Ar dărui poate multe lucruri pentru a-și dobândi sănătatea cea trupească, dar degeaba. Eu am ajuns într-o situație de dacă aveam bani cu sacul, puteai să mă învelești cu banii aceia, că n-avea niciun sens, nicio șansă, niciun rost. Nu mai îmi trebuia nimic. Așa ne zmerește și așa îi zmerește Dumnezeu pe oameni. Cel care nu vrea să vină și cel care se înalță, așa cum spune Domnul, va zmeri. Să ajungem fiecare dintre noi cu starea inimii noastre și cu simțământul nostru și cu mintea noastră și cu cugetul nostru la Golgota. Să privim și noi la jertfa Domnului Iisus, la prețul plătit pentru noi și să vedem cât de slab și de neputincioși suntem fiecare dintre noi și să primim această iertare și binecuvântare și vindecare. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slăviți să fie Domnul.